Doamnelor, domnilor, bună seara și bine v-am găsit la ediția noastră lunară despre starea planetei. Sunt Andrei Bărbulescu și așa cum v-am obișnuit o dată pe lună facem radiografia planetei, așa că vă invit să rămâneți alături de noi în următoarele 15 minute. Vorbim azi despre recordurile meteo ale lunii noiembrie, despre ieșirea Statelor Unite din acordul de la Paris, dar și despre ultimul raport al Organizației Meteorologice Mondiale despre starea planetei. Invitatul emisiunii este Roxana Bojariu, climatolog ANM. Iar la final vă spun cum va fi vremea în următoarele 2 zile. Luna noiembrie a consemnat 2 recorduri absolute de temperatură. În Canada, la Montreal, s-a înregistrat cea mai ridicată valoare pentru noiembrie, 22,4 grade, iar în Australia, la Sydney, cea mai caldă noapte de noiembrie, 30 de grade. Pe 30 noiembrie s-a încheiat oficial și sezonul de uragane din acest an. Un număr record de 30 de furtuni tropicale numite, printre care 13 uragane și 6 uragane majore. Pentru prima dată în istorie, în Atlantic s-au format 2 uragane majore în noiembrie, iar pentru a doua oară a fost folosit alfabetul grecesc pentru denumirea uraganelor. Principalul vinovat pentru acest sezon extrem de activ au fost temperaturile mai calde ale oceanului, spun specialiștii. La noi în țară, primele zile ale lui decembrie au adus ploi, ninsori și polei. Să vedem ce ne așteaptă în perioada imediat următoare, pe scurt deocamdată. Administrația Națională de Meteorologie a emis cod galben de ninsori abundente și viscol, valabil până duminică dimineață. În nordul Munteniei și în sud-vestul Moldovei, cu precădere în zona subcarpatică și la altitudini mai mici de 1700 de metri, vor predomina ploile. Acestea vor fi în general importante cantitativ și se vor acumula peste 20-30 de litri pe metru pătrat, izolat chiar 40 de litri pe metru pătrat. În zona Carpaților Meridional și de curbură, în general la altitudini de peste 1700 de metri, va ninge și se va depune strat de zăpadă, local consistent. Temporar, în zona montană înaltă, vântul va avea intensificări cu viteze la rafală de 70-80 de km pe oră, viscolind din soare, iar vizibilitatea va fi destul de scăzută. Să vedem acum câteva fenomene și temperaturi din principalele orașe. Iată, în Brașov vor fi în jur de 8 grade, în Cluj 7, în Constanța 12 grade, în Craiova 7, la fel în Iași 8 grade în Sibiu, iar la Timișoara în jur de 7 grade. Cu detalii revin ceva mai târziu. Tot în luna noiembrie, cei îngrijorați de soarta planetei au asistat neputincioși la retragerea oficială a Statelor Unite din acordul de la Paris, ceea ce ar putea avea consecințe tragice pentru planetă. Pe 12 decembrie 2015, 195 dintre statele lumii s-au angajat să depună eforturi pentru limitarea creșterii temperaturii medii globale sub 2 grade Celsius față de nivelul din perioada preindustrială, avându-se în vedere eforturi suplimentare pentru ca această limită să fie de 1,5 grade Celsius. Ieșirea oficială a Statelor Unite a avut loc pe 4 noiembrie, la 4 ani de când a fost decisă perioada în care schimbările climatice au fost considerate a fi inexistente de către președintele Statelor Unite. Pe 20 ianuarie 2017, Donald Trump era investit oficial ca președinte al Statelor Unite ale Americii. La numai câteva zile de la învestire, pe 24 ianuarie 2017, a semnat 2 ordine executive pentru construcția a 2 conducte de transport al petrolului din Canada, proiecte care fuseseră blocate de administrația Obama, deoarece existau temeri că acestea vor duce la creșterea emisiilor de gaze cu efect de seră. Pe 19 aprilie, site-ul Departamentului de Interne privind schimbările climatice este actualizat, iar noua variantă va conține o singură mențiune a schimbărilor climatice, fără a se explica însă ce reprezintă fenomenul, cum afectează Statele Unite și ce face departamentul în acest sens. Pe 27 aprilie, consilierii cheie ai președintelui și oficialii cabinetului s-au întâlnit pentru a discuta dacă SUA ar trebui să rămână în acordul de la Paris. Se aștepta ca Donald Trump să ia o decizie finală cu privire la pactul climatic global până la sfârșitul lunii mai și, într-adevăr, pe 1 iunie 2017, președintele Trump anunță că retrage SUA din acordul climatic de la Paris și a susținut că acordul este incorect și foarte costisitor, iar retragerea va permite protejarea, pentru prima dată, a independenței energetice a Statelor Unite. A doua zi, sute de manifestanți s-au adunat în fața Casei Albe pentru a protesta împotriva deciziei președintelui american. SUA este al doilea cel mai mare emițător de gaze cu efect de seră după China, iar cercetătorii au avertizat că ar putea deveni imposibil să se țină sub control încălzirea globală, căci ce se petrece în America nu rămâne în America.
Ce s-a întâmplat în acești 4 ani? 2017 a fost al 3-lea cel mai cald an de când se fac înregistrări, 2018 al 4-lea cel mai cald, 2019 a urcat pe locul 2, cât despre 2020... 2020 este pe cale să fie unul dintre cei mai calzi ani înregistrați, așa cum reiese din raportul provizoriu al Organizației Meteorologice Mondiale despre starea planetei, publicat la începutul lunii. Schimbările climatice și-au continuat marșul necruțător, iar concentrația de gaze cu efect de seră a crescut în continuare, după ce în 2019 atinsese un nivel record. Raportul final va fi publicat în martie, anul viitor. Până atunci, despre toate aceste provocări ne spune mai multe Roxana Bojariu, climatolog ANM, într-un interviu realizat de colega mea, Cristina Dănilă. Se împlinesc exact 5 ani, mai sunt obiectivele acordului de la Paris realiste? Sigur că sunt realiste și deja am trecut printr-o fază în care statele semnatare și-au pus pe masă țintele de reducere a emisiilor. Am intrat într-o nouă etapă. E adevărat că în acest prim tur de încercare de reducere la nivel global a emisiilor gazelor cu efect de seră, însumate, toate aceste ținte nu reușesc să țină până la sfârșitul secolului creșterea temperaturii medii globale sub 1,5 grade Celsius față de nivelul preindustrial, dar mecanismul tratatului de la Paris permite această reevaluare periodică, așa fel încât să putem să limităm problemele pe care le-am făcut în sistemul climatic, pentru că va rămâne o parte importantă a transformării sistemului climatic ireversibilă. Statele Unite sunt cea mai importantă economie a lumii și, pe de altă parte, sunt cele care sunt responsabile de cantități de emisii ale gazelor cu efect de seră, care le plasează pe locul 2 după China. Pe de altă parte, avem de-a face cu o comunitate științifică extraordinară care duce înainte studiile privind schimbarea climei. Avem de-a face cu o putere tehnologică și științifică importantă, astfel încât toate aceste elemente sunt esențiale pentru atingerea țintelor. Suntem în urgență climatică și cu cât vom avea o ambiție mai mare în a reduce emisiile, cu atât costurile vor fi mai mici. Gândiți-vă că, practic, trebuie să ajungem la neutralitate climatică, adică cantitatea de dioxid de carbon emis în atmosferă în 2050 ar trebui să fie întru totul preluată de aceste rezervoare naturale, cum sunt oceanul și vegetația, biosfera în general. După aceea, evident, există încă multe alte condiții care să ne țină aproape de ținta de 1,5 grade Celsius creștere. Asta înseamnă ca până în 2030 să reducem emisiile în fiecare an cu în jur de 7,6% la nivel global, fiecare an față de precedentul. Anul acesta se va plasa în primii 3 ani cei mai călduroși, începând din a doua jumătate a secolului al XIX-lea, la nivel global, și asta e într-adevăr o știre nu bună și mai ales e surprinzător pentru că avem de-a face chiar cu un an în care s-a dezvoltat fenomenul natural La Niña în Pacific. Asta înseamnă o scădere a mediei temperaturii globale anuale, de obicei, pentru că ai acolo temperaturi mai scăzute pe suprafețe mari ale Pacificului tropical și evident că lucrul acesta influențează atmosfera. Pentru România, toamna 2020 a fost a treia cea mai călduroasă din istorie, iar luna noiembrie cea mai secetoasă din ultimii 73 de ani. Dacă sunt șanse de precipitații în următoarele 2 zile, aflăm chiar acum. La noapte se pare că vremea va fi în general închisă și temporar va ploua, local în nordul, centrul și estul țării și pe arii restrânse în rest. În nordul Munteniei și în sud-vestul Moldovei, cu precădere în zona subcarpatică și la altitudini mai mici de 1700 de metri, vor predomina ploile și vor fi în general importante cantitativ. Se vor acumula cantități de apă de peste 15-20 de litri pe metru pătrat. Vor fi în jur de 10 grade în Constanța, 2 grade în Iași, în Brașov, la fel în Târgu Mureș 4 grade, 4 vor fi și în Cluj, la fel și în Oradea, în
Arad 2 grade, în Timișoara în jur de 3 grade. Mâine vremea se va menține închisă, dar și cu mult mai caldă decât în mod normal pentru această dată, îndeosebi în sud-est și local în centru. Pe arii restrânse temporar va mai ploua, dar slab cantitativ în nordul, centrul și estul țării, iar la munte cu precădere în masivele nordice și în zona subcarpatică aferentă, trecător vor mai fi posibile și precipitații mixte. Vor fi în jur de 9 grade în Călăraș, 6 grade în Bacău, în Târgu Mureș 8 grade, în Cluj 7, la fel și în Deva. Vor fi în jur de 8 grade în Drobeta, Turnul Severin. În capitală, la noapte, cerul va fi noros, iar vântul va sufla slab și moderat, cu viteze la rafală de 30-35 de km pe oră. Regimul termic va fi caracterizat de valori mai mari decât cele climatologic specifice date, astfel că temperatura minimă va fi de 5-6 grade. Mâine cerul va fi noros, iar vântul va sufla slab și moderat. Regimul termic va fi în continuare caracterizat de valori mai mari decât cele climatologic specifice perioadei, astfel că în orele amiezii vor fi chiar 10 grade. Temperatură care, iată, se păstrează în capitală și mâine în jur de 9-10 grade. La munte vremea se va menține închisă, dar și caldă pentru această dată. În prima parte a intervalului, pe arii restrânse, temporar va mai ploua slab, dar va fi destul de slab cantitativ, iar cu precădere în masivele nordice, trecător vor mai fi posibile și precipitații mixte. În Păltiniș 3 grade, în Poiana Brașov și Predeal chiar 6 grade, în Semenic 1 grad, în Sinaia 4, la Stâna de Vale în jur de 5 grade. Mâine vremea va fi în general închisă, dar se va menține mai caldă decât în mod normal. Temporar, îndeosebi în prima parte a intervalului, pe arii restrânse în regiunile sudice și estice, va ploua. Vor fi în jur de 9 grade, așa cum vă spuneam, în capitală, 6 grade în Iași, în Brașov 7 grade, 8 în Sibiu, în Cluj 6 grade. Peste tot vor fi temperaturi pozitive, așadar o vreme mult mai caldă decât în mod normal pentru această perioadă. Peste numai câteva zile se va încheia cel mai fierbinte deceniu din istoria omenirii. Până atunci să vedem ce spun specialiștii despre starea planetei în luna noiembrie. La nivel global, a fost cea mai caldă lună noiembrie înregistrată până în prezent, cu 0,77 grade peste media lunilor noiembrie ale perioadei 1981-2020. Pentru Europa, noiembrie 2020 a fost a doua cea mai caldă lună noiembrie de când se fac înregistrări, cu 2,2 grade peste media anilor 1981-2020. Întinderea lunară a gheții marine arctice a fost de 9 milioane de kilometri pătrați, a doua cea mai mică întindere înregistrată în noiembrie de la începutul observațiilor prin satelit în 1979. Iar în Antarctica, suprafața de gheață a ajuns la 16.100.000 de kilometri pătrați, aproape egală cu media din 1981-2010 pentru noiembrie. Referitor la concentrația de dioxid de carbon din atmosferă, în luna noiembrie valoarea medie a fost de 412,89 părți per milion, față de 410,25 de părți per milion în noiembrie 2019, potrivit înregistrărilor de la observatorul Mauna Loa din Hawaii. Marțea trecută, în Veneția, nivelul apelor a ajuns la 138 de centimetri. Și, din păcate, sistemul de protecție împotriva inundațiilor nu a funcționat. Să vedem cum va fi mâine vremea pe continentul european. Iată că în peninsula iberică temperaturile rămân destul de scăzute, vremea se opresc un pic ploile, în Madrid vor fi în jur de 11 grade, în Barcelona 13, vremea rămâne în continuare închisă cu 17 grade și în Lisabona. În Londra 10 grade, sunt așteptate ploi, în Amsterdam un cer acoperit de nori cu 8 grade, chiar și în Paris vreme închisă și în jur de 7 grade vor fi în termometre, nici în Geneva nu apare soarele, vor fi 6 grade acolo. În Atena 16 grade, o vreme plăcută, dar cu precipitații după amiază, vreme frumoasă în Milano și în Roma, mai rece în Milano, 8 grade, în Roma vor fi 12 grade, în Istanbul în jur de 14 grade și aici apare soarele, dar sunt așteptate și ploi spre după amiază. Mergem în Oslo, acolo unde vor fi 3 grade, vor fi și precipitații, apare și soarele din când în când. În schimb, în Berlin aceeași temperatură, dar fără soare. În Kiev un singur grad, un cer acoperit de nori. În Moscova e norat, va fi norat și mâine și temperatura se va opri undeva la minus 6 grade. Iată acum și câteva temperaturi din câteva orașe de pe glob. A face pace cu natura trebuie să fie cea mai mare prioritate pentru toată lumea în următorii ani. Noi admirăm frumusețea naturii în imaginile lunii noiembrie. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Vă aștept și mâine la 19:35 cu cele mai noi informații despre vreme și climă. Până mâine vă doresc o seară liniștită, indiferent de vreme.